Deci că e relevionul. Dar chiar că ai zis că intră Radu. Zic cu cine vrei. Nu contează. Gata, ia vedeți. 1. Ești pe 37, dar cum să fiu pe 37? Pe 33 eu nici nu mă joc. Amor. Nu, că au intrat în meci toți. Deci toți au intrat. 2. N-am cu cine să mă joc. Nu înțelegeți? Hai mă, numai 2 TikTok-uri. 3. 4. 4 TikTok-uri univers. 5. Da, 5 într-un minut. Serios că era cu cine să joc. Nu știu, dar Robert nu joacă, mă, Robert e cu liber. Nu mai sunt pe 33, nu mai sunt, am ieșit. Nici pe 99. Ana Maria, o premersi frumos. Păi nu, barbă normal. Să căscăm. Păi nu mai sunt nici postă dacă nu joc. Nu e normal. Șoase. N-am cu cine să joc, cu cine să intru. N-am cu cine să intru. Nu. Nu e nimeni liber, Flori. Nu e nimeni. Nu mai stau, cred că o să ies. Păi da. Mai stau un pic, Andrei. Dar chiar toată lumea e ocupată la mine, nu am cu ce să mă joc. Da, Mihaela, da. Uite, poate mai pe și la sugestii. Uite, e Cezar, stai că-i dau lui Cezar. Da, mi-a refuzat Cezar. Noapte bună, vă pup, doamna Rodica. Ce vă iubesc.
Mai dau dată lui Cezar că el zice că nu dă el refuz. Ia, tot să vedem. Dă el, mă, refuz. Uite, din nou mi-a dat refuz și el zice că nu dă el. N-ai cum. Mi-a dat refuzare, meci ce-o fi având, nu știu. Tătarul 2, mulțumesc, mulțumesc. Deci, fiți atenți. Ce voiam să fac, ce test voiam să fac. Deci, o să apropii și vreau, știu că nu-i lumina cea mai bună, dar vreau să scrieți, gen puneți emoji, dacă ochiul e verde sau e albastru. Ce culoare vi se pare? Verde sau albastru. Deci zâmbilici verde, albastru, ăla care plânge. E verde, nu? Brunetă cu ochii verzi, tu mă nebunești. Andrei zice tot verzi. Uite, i-am dat și la Mara, mi-a dat refuz. Dar ce refuză, mă, toată lumea? Alexa, stai să dau și la Alexa. Ce faci? Bine, tu ce faci? Bine. Dăm un meci? Da. Haide. Și acum ți-au ținut astea la por? Păi, da, e permanent. Ți-ai făcut de tot de tot? Yes. Mișto. Uite, startup. Haideți că avem 14 victorii consecutive. Haideți să ne menținem. Ai bine, trebuie să mă bați, să ții ăsta. Bine, hai. Hai cu top. Hai că mai stau un pic, că e mai multă lume, că e ora 1. Și mai multă lume intrată. Da, de nu înțeleg de ce după ora 1-2 noaptea. Pentru că o să reseta topul. Top. Andrei, mulțumesc. Și vor să rămână în top, știi? Dați-i urmărire lui Andrei, exact. De 8 și o să vă dea și el înapoi. Vedeți locul 1 la mine. Mamă. Da, Mihaela. Acum mă uit în clasament și eu și mă uit... Cine? Nu știu eu, dar nu... Hai cu tap. Hai să batem pe Bianca, că uite, văd că are 14 câștiguri așa consecutive în după celălalt. Nu se mănânc, poate ea are ochi albaștri și eu la fel, dar eu sunt blondină până tu. Nu-i așa, Bianca? Nu cred că se mănânc. Păi așa îmi zic și eu. Da, cred că da, ele se schimbă. Provocare de viteză. Vedeți, doamna Angela, mi-a refuzat. Nu-i mai dau urșcă și de la prieten. Doamna Filviu, tipul Messi. Hai încă 3. Da, Andrei. Oh, Gina, lume nouă. Gina. Aha, ce mai faci, Gina? Nu m-a plecat ăsta-i. Ginuță. Și asta a fost. Oh, mersi, Anton, te pup. Ana, ce faci?
Acum se dublează și tu... Da, verzi, alb. Se dublează. E combinație, ceva, turcoaz, nu știu. Nu știu cum mai stau. Mulțumesc, Daniela. Hai, Mersi. Laura, mersi, Laura. Mersi. Andrei, mulțumesc de trenuleț. Îmi place părută, mulțumesc, Georgi. Da. Mersi. Timp am început ce seriale pe... Lasă, Gina, că știu ce seriale ai început. Ai început serialele... Pe TikTok serialele astea la care te uiți tu. De care vrei? Combo mai mult că... Sunt pe 71. Haideți. Ce vrei în top, nu? Păi, Gina, te-am văzut. Merge și combo. Da, mâine culisele iubirii nu este la 16:30, culisele iubirii mâine e probabil 17 fix. Răspund. Bine. Bună, Raul. Mamă, câte dase de TikTok cu univers primesc. Ai văzut și tu? Am văzut vreo 7, 8, 9, 10, nu mai știu. Da, unul după altul. Dați urmărire lui Andrei, vedeți sus aici la mine. Ia să văd cât are Andrei. 562. Haideți să facem 600 de urmăritori la Andrei. Da, fetelor, am observat că sunteți foarte active în alte live-uri, cu comentarii, cu așa mai departe, și la mine nu sunteți, dar nu e nicio problemă. Nu mă deranjează, nu mă semnalizam. Nu că ai spus ceva, Gina, Iurea, dar mai cam uitat. E cam uitat. De ce? Gata, sora mea, mai are rost să-mi trimiți. Mersi. Mulțumesc tare mult, dați urmărire lui Andrei aici, o să vă dea și el înapoi. Hai, mai jucăm Alexa, noapte bună. Hai dacă vrei mai jucăm unul și după aia te las că am 15 victorii, să nu mi le strici. Am 15 victorii, bravo, dă-i înainte. Nu, da, să nu mi le strici. Ok. Am făcut odată 36 de victorii consecutive. Bun. Deci bine înseamnă. De timp aș... De vreo 3 luni. Hai ceva. Eu nici de o lună nu fac. Săptămână, cred, 2 săptămâni. Da. Râzi, Andrei. 563. Haideți cu urmăriri la Andrei, vă dă și el înapoi. Și oricum conduc. Irei, da, am văzut că și tu tot cam sari gardul. Eu nu știu ce săriți gardul. Nu vă înțeleg. Îmi ziceți că mă iubiți, dar voi stați în alte părți. Laura, uite că pe mine mă cam deranjează, sincer, că voi sta și în alte părți, având în vedere că eu n-am nicio legătură cu aceste persoane. Dacă eu nu vă făceam cunoștință, nu știați cine e această persoană și voi, sincer, nu știu ce vreți să faceți, dar mă rog. Pokémon 02, mulțumesc! Dați urmărire lui Pokémon. Păi, spioane, ca ce, Gina? Că eu n-am nicio treabă cu această persoană. Ce urmăriți? Eu asta nu înțeleg. Ce să urmărește? Păi așa spune Alexandra, că e frumos băiatul, asta e partea a doua, zice, da, fetelor, Bianca, uite, îmi place băiatul că e frumos, dar nu altceva. Pokémon de la Tecuiuri, bună! Te pup! Te cuceam de meu. Pe 70 în top. Așa, da, Alexandra, dacă știi.
Dar nu mă interesează, Gina, cine vorbește despre mine. Foarte multe persoane vorbesc despre mine. Mai bine, spuneți, vrem să ne uităm că ne place de el. Nu ne place de el pentru tine sau ne place de el nu știu ce. Mă deranjează să cer mă cam neglijați. Bibi, salut de la Germania. Oh, Andrei, frumos. Voiam să zic cuvânt în germană, dar mi-am dat seama că nu știu niciunul în afară de Ich liebe dich. Nu știu cum se zice, dar mă rog. Da, ai zis bine. Da. E germană? Pe, da, și câteva cuvinte să niște, nu știu. Zici și tu lui Andrei aici ceva, că el sigur știe. Nu știu. Ce știi tu, știu și eu, gen, ich liebe dich, pussy, de-astea. În germană, pussy. Andrei, noi ne-am chinuit. Acum, dacă ai înțeles tu ce vrei să zicem. Mamă, altul, frate, ia uite-te sus. Păi, da, Mihaela. Nu mai zic nimic despre asta. Nu mai zic nimic. Respir greu. Alexandru Lăcătuș a primit TikTok Univers. Bă, dar cine i-a dat lui Alex? Cine i-a dat TikTok Univers? Nu am văzut. O fată, parcă scrie. N-am înțeles că fata mea... Da, Andrei. Bă, niciodată n-am primit TikTok Univers. Aia, vezi, Mihaela. Te-ai jucat cu Alex mai devreme, are pe față scris. Da, l-am pus să scrie Bibi, inima mea. Nu uitați să-i dați urmărire lui Andrei, care are 564. Hai, mai dați-i. Da, păi a zis că o să stea cu ea. Păi dacă nici nu știi germană, cum, eu măcar nu știu cuvintele, cum să le pronunți. Și că Rafa cântă la tarabană sub duș. Mulțumesc, Andrei, mulțumesc! Dați urmărire, vă rog, lui Andrei și o să vă dea și el înapoi. Bine, Bianca. Te pup, Alexa, noapte bună! Somn ușor, pam. Păi normal, Gina, că mă supăr, sincer. Dar nu mă supăr la mână. Ok, dacă ziceți, da, Bianca, ne place de el cum arată, e sexy, nu știu ce, da, vă înțeleg. Dar nu pentru mine. Nu pentru mine. Bine, vă rog, nu mai scrieți de Alex. Gata, opriți-vă, am înțeles, gata. Da. Da, mulțumesc, Mihaela.
De cine, mă, dar de cine? La cine te referi, mă, da? Din alegerea ta ce faci, numai că eu nu înțelegeam de aia. Alex, mulțumesc! Ioi, că mi-a trimis motocicletă! Alex, n-ai adormit? Ce faci? Te-ai trezit din somn? Păi de aia mă gândeam, mă, dacă știu părerea ta. Ce tare, Alex, mulțumesc! Ce tare, mulțumesc! Că m-au tot vecinii. Dar nu mai apare. Alex, iar că iar nu mai apare aici. Aoleu. Mamă, sunt pe 48. Da, am văzut că sunt pe 48. Vezi, Alex, că sunt pe 48. Ascult de pe telefon muzică, e cea mai ușor așa. Corect, da. Ce faci? Bine, tu ce faci? Mă pregătesc să ies. Vrei să joci un meci? Nu vreau acum, m-am enervat rău de tot, m-am enervat de-a culmea. Rău de tot m-am enervat. De ce? Cu TikTok-urile astea univers? Da, chiar vreau să ies, nu mai stau. Bine. Te pup, noapte bună. Pup, pa, pa. Săracul era nervos. Ce o să faci eu? Asta e. În viață mai și pierzi. Nu poți doar să câștigi. Nu mai băgați în seamă, mă, pe ăla că i-am dat bloc. Ăsta a întâmplat, da. Se pun punctele și dacă nu tot știu, da. De ce am mai intrat? Cred că să salute. E tot timpul supărat, nervos. Da, nu știu. Uite, știu ce mi-a dat cerere. Doamne, ferește. Ce fac unii pentru bani? Îmi trimit cerere dacă știi că nu vorbesc cu el. Doamne, ferește. Nu înțeleg. Nu vă zic cine. Nu vă zic cine, nu vă zic. E cineva care nu e persoană publică, nu e cunoscut. Cineva pe care am cunoscut aici pe TikTok. Nu vă zic că nu vreau să-i scrieți după aia. Ia, mă. Bună! Bună! Ești supărată? Da. De ce? Nu primesc TikTok univers. Nu vreau univers. Vrei să facem 2 meciuri? Hai să facem 2 meciuri. Am crezut că plânge acum. Nu pot să plec la comandă, dar să fac... Îmi bate lumina asta fix pe nas. Gen, nu mai îmi bate pe față, că îmi trage nas toată lumina de aici. Bună seara, ce faci, Bianca? Mihai! Mai rog, Mihai, am nevoie. Intrați în clasament în seara asta. Hai să batem pe Bia. Mulțumesc, fetelor. Bă, ce dracu, semeni cu asta, îmi spune un prieten cel mai bun. Măi, nu semăn cu Bianca, ce aveți? Băi, Bianca, nu semănăm, băi.
Eu nu găsesc. Eu nu că mă cred eu sau frumoasă și Bianca nu știu ce. La gen chiar nu semănăm. Sau nici gemenele. Băi, toată lumea îmi spune că semănăm. Ești așa de femeie comănici? Păi spune ei ce-mi spui mie. Du-te la ea. Bună seara frumoasă, te pup. Hai cu tăptărică pe ecran. Trimite semnele de TikTok. Aoleu. Trimite semnele de TikTok. Mulțumesc, Andrei, mulțumesc. Să-mi dea provocare de Deci urmărire la Andrei și vă dați el înapoi la locul 1. Palul la topionatori. Bianca e frumoasă, e superbă, nu e frumoasă. Frumoasă e puțin zis. Mulțumesc. Back. Lasă-ne, du-te în kilul nostru, deci cu becul tău, ne-ai plictisit. Hai, titi. Nu știu cum reușiți. Mi s-a lipit geana. Aha. Mai avea lipici de gene pe ele, n-am reușit să-l dau jos, mi-eram și plictisită. Semănați perfect. Dar tu știi că stă mai fain așa nemachiată. Eu care mă machez, mâine fac cu smokey eye, îmi fac alea toate, să mi pripesc TikTok. Nu, îs faine și alea, stă foarte bine și cu alea, dar vreau să zic că și nemachiată. Ce să fi? Îs frumușică și nemachiată, nu arăt ca o Serios, pui. da. Hai cu 4 trandafiri. Încă 2. Băi, nu primesc nici trandafiri, fi mea scârbă. Cristian, Fără jignici. Băi, nu mi se pun trandafirii. Băi, nu mi se pun trandafirii de la oameni. Dați spam de trandafiri, că atunci se pun. Încă 2 trandafiri. Aoleu. Miruna, încă 1. Aoleu, vă iubesc. Mamă, că se machia. Ori 2. Mulțumesc, Rainbow! Trimis TikTok Universa ori 2 că se pune dublu. Cristian, La Rainbow. hai cu leu. Nimic. Alex, e Nu-i- depășit. Nu mai poți după mine. În fiecare zi același lucru ne scrii. Dar trimite și tu, Alex, un leu, ceva, dacă... Andrei, mulțumesc! Eu zic să Fără mă... la Andrei, fără la Andrei. Băi, Cristian, adevărat, stai că îi zic. Băi, Alex, toată ziua scris așa. Te rog, eu dă și tu un leu din ăsta. Lasă-mă cu vrăjeala ta. mi copii, că ești frumoasă, te-ești mușcat de buzițe, lasă-ne cu astea. Trimite și tu un leu, că vezi că băieții care le-a dat pe forță a primit o grămadă de follow, atenție, nimic. Cu nu intrăm în clasament. Nu mai am bani de aici, că trebuie să-mi bag iar. Haideți, măi, haideți, dați urmărire lui Andrei, că vă dă și el înapoi. Nu mai niciun haideți. Că am pierdut. Nu pot să mă trezești că primesc leu. Să mă sun. Măruțu, mulțumesc. Ian, te pup. Follow aici la top donatori. Hai, titi. Hai, titi. Semănați. Mulțumesc, Larisa. E un compliment Vezi, pentru Carmen? e o jignire să spuneți cuiva că seamănă cu Amara. E o jignire pentru ea. Auzi, Alex, și că eu vreau dragostea ta. Păi, eu vreau banii tăi. Eu vreau banii tăi, sunt pe interes. Nu vreau banii tăi. Glumim, Alex, ești ca soțul meu. Nu pot să cred. Nici de aveam bărbat, nu stătea să-mi lase comentarii în fiecare. Eu că primesc cadouri pe live zic, nu pot să cred, știi? Și avea o jumătate, nu știu română, zice numai, nu pot să cred, zice truna. Ia, să zică. Să Bună. să cred. Cum? Nu pot să cred. Și că Ce tare. hai, nu pot să zic. Te urmăreze când aveți postări pe off-topic. De-aia știe ce înseamnă te iubesc. Da, știe, îți dai seama. Te iubesc, iubit. Vas ca în ochii rumeni și să... Te iubesc? Ești pe
Pomossa. Oh, Ce tare! was magst du essen? Nice. Mama Liga. Mama Liga. You speak English? Do you speak English? Yes, I speak English. Alexia, nu A mă lăsa. little bit or... I'm good. My English is good. We can bun. speak English Nice. fluently. Yes. Mai bine în English, că Deutsch no understand. How do you do? How, gen? Da. Ce bine vă stă împreună. Da, adevărat. You look so nice together. Thank you. Andrei, mulțumesc. Andrei, follow, Andrei mă dă 8. Fă-l pe aici la Alexia. Hai, la Și totul vă nasul. el înapoi. Mai bine ca tine se vede. Mă, dar ce aveți cu Bianca, mă, dar vă aveți o ură pe Bianca, să mor de nu o iubesc. Ce tot aveți cu ea? Mă iubiți pe mine, dar îi dați hit ei. Păi dă-vă în kilul meu, că vă dau bloc. Mă dați... Alexia, nu mă lăsa. Alexia, dă-mă în top. Alexia, fi mea. Alex, dăm leu și îți dau follow, promit eu. Să vedem cine câștigă, Alexia sau Alex. Da, adevărat. Nu, Andrei îl cheamă. Că Alex e cu doar comentariile, cu leu. Lasă, că avem nevoie și de aia, că ne ridică boostul în sus, ne boost up, știi? Was machen Sachen. Was machen Sachen? Ai, mama, am și murit. Ei, nu ne nebuni, Gabriela. Serios? Hai, Andrei, că ne bate Alexia. Hai, Andrei, că ne bate Alexia. Că ne bate... De, Mihaela, de 2 ori am dat cerere, să lase vrăjeala. Ia, mâncați-și parfumul. Și că eu nu-ți dau, și că nu vreau să-mi dai, eu vreau să-mi dai că mă place. Ia de aici 3 lei. Așa frumos, uite, GeoBV mi-a dat 3 lei, mulțumesc. Na, ia dat 3 lei. Revolutul, direct. O să urmăritori, nu. Să faceți singuri, urmăritori. Eu am făcut singură. M-am ajuns virală pe TikTok, faceți singur, dragilor. Trimite leu și te postez. Andrei a plecat, Andrei a plecat. Na, i-a plecat și forțele mele, avem o șansă să câștigăm. Dați la sfârșit. Mai un pic și urc și eu în clasament. Alexia, îți mulțumesc. Eu sunt pe 40. Aoleu, serios. Și că te blochezi inima mea, dar blochează-mă, Alex, și nu mă mai scoate niciodată. Am și murit dacă mă Nu blochezi. știa că nu, așteptam momentul ăsta să blocheze Alex, că... Lasă, Mihaile, că el tot timpul zice că îi refuz, că el nici nu știe că am refuzat cerere. Hai, măi, că mi-a refuzat. Vrăjeală. Eu n-am mai auzit așa ceva. 3 la 1 leu și o gumă turbo. Nu mergi în armată să iei tocurile cu tine în viața mea. Gabriela, ești foarte Păi, Joe BMW, 1 leu costă 450 de euro. Ce câștigare? Păi, depinde, dragul meu. Nu trebuie să trimiți, că... Cristian, la mână, că nu trebuie să trimiți. Că trimite... Alex. ai un beneficiu, dar dacă nu-mi pare rău, Alex, dă-mi bloc, te rog eu frumos, dă-mi bloc, că dacă nu-mi dai bloc, îți dau eu. Eu, spre exemplu, fac promovare la persoanele care îmi trimit cadouri pe TikTok sau pe Instagram. La persoane care îmi dau forță, gen. Mamă, ce sămânați, mulțumim. Cristian, mulțumesc. Au. Ia uite ce fac, băieți. Care ești? Băi, dar ăștia sunt nenoroci, n-au lăsat becul, toate că vizorul a prins, mă. Toate alea, să plătești tu curentul. Păi, da. Face bătaile tău. Bine, Mihai, tu ce faci? Mihai, te iubesc, îmi dai și mie leu. Cât ai nevoie să ajungi în clasament sau unde ar trebui să ajungi? Aici, la weekly ranking, dai, mai am nevoie de 1100 de diamante dintr-un 99. De râsul curcii. Îi dă pe final ei, știi? Îi dă pe final. Alex, mulțumesc de inimioare. N-am leu. Tu, Alex, încă n-ai somn. Hai să ne pierd victoriile. V-am zis că îi dă pe... Mulțumesc, Andrei. Nu mai m-a rupt. Vreau să pierdem. Bia, te pup, mulțumim că joci cu noi și că ne... Te pup și eu, Amara. Noapte frumoasă. Tău. Vă pup, noapte bună.
Kisses. Pa! Ciao, ciao. Nu știu cât costă un TikTok universal, bar n-am. €100. 800. Mănânc struguri. Mulțumesc, mulțumesc. Mihaela, dar nu sunt așa buni. Eu nu înțeleg unde e lumea plecată de la mine de acasă. Au lăsat televizorul aprins și am crezut că se uită la meci. Că încolo, ce făceau ei? Mă duc până la baie. Aveți răbdare. V-a plăcut becul? Andrei, ți scrie aici că te bat. Nu, dar ce puteam să fac? Andrei, că mai puteam, făceam pe mine. Râzi de mine? N-am ieșit de pe live cu ses. Bună. Și că te-am scos de la bloc. Tu, Alex, mă dată la bloc și nu mă mai scoate de acolo. Râzi, Andrei. Mihaela, dar nu erau struguri buni. Ai fost foarte tare în seara asta, l-ai pus la pământ, i-ai pus la pământ pe toți. Opa! Măi, dar ce aveți, măi, cu Alex Lăcătuș? Ați nebunit, fetelor?
Ia, dați-i mesaj lui Flavius dacă vrea să intre cu mine. Păi am înțeles că e Alex fericit, gata, nu mă interesează. Voi vă uitați acolo ca să vedeți pe altcineva, lăsați-mă cu vrăjeala asta că m-a prins. Vă știu eu schemele. Și că de la struguri a început să doară burta, nu mai făceam altceva, era să zic eu acum ce făcea la baie. Nu mă dorea burta. Numai că tot am băut apă și n-am mai fost. Eu n-am cum să intru cu Alex, unul la mână, că așa scrie, not available, nu joacă cu nimeni. Acum, așa mi-apare acum, nu știu. Nu pot să-i dau cererii, doar el poate să-mi dea. Te admiri în nume, am o fetiță și-i pun numele tău. Ce frumos! Mulțumesc, Mihaela! Mulțumesc! Nu tu, Alex, e un băiat Alex, lăcătuș. Am mai intrat cu el. Nu mă supăra, Andrei, că și eu sunt glumeță. Nu că n-am voie, dar nu intru cu concurenți de la Casa Iubirii, pentru că nu că n-am voie. Nu mi-a interzis nimeni așa ceva. Doar că nu vreau să joc cu nimeni, că nu vreau să se interpreteze, că țin cu amis, cum spuneam că intru. Intru, Alex, haide! Nu se referă la băiatul, la Alex Lăcătuș, aici e listă, dar îmi zice că nu-i cu nimeni și nu pot să intru cu el. Hai, Alex, intră pe live, să intrăm cu tine. Mie Flaviu m-a arătat că nu-i cu nimeni. Acum a intrat cu cineva, înainte nu era cu nimeni. Sunt pat. Bine, Alex, te așteptăm într-o seară dacă vrei să intri. Să te joci cu noi. Ești în pat, exact ca mine. Și mă bag și la somnic în scurt timp. Dar tu, Alex, 230, te-ai întrebat dacă eu vreau să intru cu tine. Căci nu prea aș vrea. Eu zic, dacă ai nevoie să-mi dai mesaj. Mersi frumos, Andrei. Te pup. O să fac și ție un TikTok și lui Alex. La amândoi eu fac. Nu sunt împreună cu Iancu, nu sunt cu nimeni. Mulțumesc frumos, au intrat acolo o grămadă de persoane dragi de la tine de acolo și au spus, băi, felicitări, uite, s-au bucurat și Bianca, mulțumesc frumos, te și respect. Mi-a apărut acolo. Este primul TikTok univers primit de când fac live-uri. Mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos. Meriți. Da, Steluța, ce-o zis? Hai să stai inima în seara asta, că prea e agitat. M-a ramolit, m-a fleșcăit, Steluța. Că mai vine și a doua oară, că deja nu mai... Nu, dar eu am spus că nu mai vreau a doua oară. Eu am vrut odată să-l văd. Vă spun sincer, odată am vrut să-l văd, pentru că și l-am filmat. Și dacă nu-l filmam, trânteam telefonul. Mă jur,